Salut, eu sunt Teddy și bine v-am găsit la un nou episod pe canalul meu. Noi să mă facem niște beturi pe CSGO și avem și încă multe joc în afară de astea, dacă vrem putem și pisuri. Dar noi dacă vom face beturi. Dacă mai vreți episoade de genul acestea, scrieți în comentarii. Hai să vedem. Aici, pentru cine vrea să vadă cu mai mulți bani, o să mă bag la very hard. Uitați de ce. Nici măcar nu mă interesează câți bani am. Dacă vreți să ajungem la inventory, 26.000 de dolari. Dar acum ne vom băga cu 3.000 de dolari. Dar nimeni nu va câștiga. Că fac nu bine. Ceva bine. Dar vreau să bine. Voi cu nici se trebuie decât vine. O să mă îmbogățesc. Băieți, vă spun de acum. Cred că știți câte pagini de citesc. Da. Mi-am ascuns mouse-ul ca să... Cred că vă vadă mai. Am... 189 de 6 pagini. Da. Nu știu acum eu decât nu. La un să vă văd și pe voi. Să vă arăt și vouă 509 dolari max. Nu să vă 5. Nu. Nu da prea mult. Așa mai bine. Nu te vreau să ieși de. Vă garantez că câștig. Aici am băgat câțite și are mai valoroase. Am pierdut 200 de dolari. Trebuie să mă răzbun 2500 de dolari. 9493. Dacă îmi pierd, mă supăr. Deci 123. Poc. Haide că vreau banii. Îmi plac americanii și îți vreau banii. Haide. Nu, am pierdut 4.000 de dolari. Dacă nu se găsi. Nu, uite 70 de dolari acum. Mă bag la 970 de dolari. Dar maxim mă bag, nu mai. 900. Bă, 24. Nu.
ce aici. Am murat tot betul. Bă, parte, să așa scurt, doar de prezentare. Nu mai facem la început era $1, $2. De la început de CSGO, meciul de CSGO. Doi pare puține. Acum am eliminat. 1391. Îl vreau. Nasıl? Nasıl?